Uite, mă, e ceapă, mă, să pleacă, de din rău! Dă-mi așa, dumneata, că nu compa s-a mă, ce poate? Nu mai pune lumea, nu mai pune. Ce e bolna mare cum i-a venit rău, că tu dacă erai cită de la casa și te ia rău, ce-o făceai? Nu lasă pe apă de muncă, ei, de unde am muncit! Familia Grancea locuiește pe strada Făcăraș de o viață, însă în urmă cu câțiva ani terenul pe care se află locuința a fost revendicat. După 3 ani de procese, proprietarul a câștigat și are hotărâre definitivă, irevocabilă și executorie. Eu sunt proprietarul terenului acesteia și atât. Cum ai primit mașina? Legal. Cu printr-o hotărâre judecătorească definitivă și irevocabilă. Pentru că familia de rom nu a vrut să elibereze casa și a încercat să ofere proprietarului de teren sume de bani pe care acesta nu le-a acceptat, astăzi romii au fost executați silit. Da, este o executare silită privind imobilul respectiv, având ca obiect demolare. Este o hotărâre definitivă și irevocabilă, prin care doamna Mănoiu de Elena a câștigat în instanță suprafața de teren ocupată abuziv de către debitorul Grancea Sorin. Și, prin hotărâre definitivă și revocabilă, a obținut atât acțiunea revendicare asupra terenului, cât și demolarea construcției ridicate, considerate de către instanță, în mod abuziv. În această casă locuiau până astăzi 6 copii minori împreună cu bunica lor, care îi îngrija de când părinții au plecat la muncă în Italia. Au rămas acum sub cerul liber. Dămoleză, a adus jandarmii domnul Iene, a adus cu proprietarul și a venit să mă dămoleze, uitați. M-a scos afară. Dar ce faceți cu copiii? Unde păi mă duc? Păi aici se culcă. Nici la casa ei risc, copiii ăștia ai lui, care e plecat să-ți câștige o pâine. E în 2000 de când a venit, n-a vrut dolor să se înțeleagă, să-i dea banii pe o bucată casa de pământ. Pune să-i dea miliarde, de unde are miliarde acesta sărat? Romii din zonă dau vina pentru situația creată pe primăria municipiului Târgu Jiu, care a amis titlurile de proprietate. E vândut, da, de primărie. Domnul Cârciumaru i-a dat lot personal așa de la proprietatea care a fost cumpărată. Ăștia a intervenit cu Uniunea Europeană cu acte false care este la executor, care a vândut de 3 ori. Primăria asta, noi mai avem, suntem în litigiu cu proprietarii la pământul și suntem... N-a fost dreptate. Așa a avut să vie să ne demoleze și pe noi. Bine că n-a fost proprietarul că și acasă, că era așa cap de om mort aici. Mă duc la primărie, mă duc la domnul Cârciumar, stau aici. Unde să stau? Unde să mă duc? Sucerul liber. La fața locului au venit echipaje de jandarmi și polițiști care au încercat să țină situația sub control. Ai copii! Pedepsi chiar Dumnezeu să te pedepsească!